Este vorba de Alaia Pinului din municipiul Botoșani. Consilierul local, Andrei Amos, a atras atenția reprezentanților primăriei că locuitorii din zonă se plâng de starea carosabilului. Rog serviciul edilitare din cadrul primăriei să includă în planul de reparații și reabilitare pe anul 2025 al străzilor și strada Alaia Pinului. Este strada care înconjoară școala numărul 7, este stradă în sens unic și efectiv îți rup mașina când treci pe această stradă. Este rugămintea unor locuitori care stau pe această stradă. Primăria are în plan să continue cu programul de reabilitare a străzilor din municipiul Botoșani. Alaia Pinului era prinsă în proiectul nostru de reabilitare a străzilor de pe anul 2025. În ultimii 4 ani, primăria a reabilitat și modernizat zeci de străzi din municipiul Botoșani, majoritatea cu fonduri europene, unele din bugetul local, altele din împrumuturi la bănci. Cele mai multe au fost la marginea orașului, parte din programul primarului, la periferie ca în centru.